Cum cele șapte culori în lumina ascunse în întunericul meu, locuiți umbre, fețele voastre interioare. Și precum frunza moartă își devine elicea căderii, în mine vedeți morții mei când planați în afara timpului. Deși oasele voastre orfice încă mai răscoresc pământul, iar eu încep să miros a piatră plânsă și mă zbat cu mâinile legate pe dinăuntru, vibrând când întrabea s-a spre mine, spre un niciunde abia de voi zărit. Și m-a fi deja plecat, în timp ce încă rămân viața voastră din culorile invizibile. Iar de îndată ce intru în somn, cu nările dilatate de întuneric, voi șiroiți din plimurile memoriei pe linia unde pământul și noi fac schimb de miraje. Oare pe cele cunoscute vouă frante să vă mai pot chema în ținuturile de odinioară, devine o joacă apei cu focul această opinteală a incomunicabilului elan al stingerii. Iar eternitatea ni se arată ca o bogată diversitate a imposibilului. Lenți și vinovați de vinovăție, continuăm să ne înfățișăm zorilor când evaporarea luminii mânghie coaja pietrelor. Și pe cum surzi poți audă muzica de noasele lor, cu întunericul nostru simțim și noi umbrele devenite frig al trecutului. Piciorul tău în somn căuta o treaptă de vid. Fluierăturile tale alegeau mie din turma împrăștiată, pășeai pe mine cu nărăbdarea tânărului imberb, când simte viața umflându-se brusc în el. Timpul tău încă nu vrea, dar mâna întinsă cândva să întoarcă acea clepsidă în care deasupra te aflai și tu, bombărând. Apoi a fost dată ciungului.